Ne-a plăcut întotdeauna să vorbim despre o vatră folclorică ardeană. Găsim aici o microvatră folclorică, un microteritoriu folcloric unic în țară, acela pe care noi l-am numit al cerbului mioritic între Săvârșin, Brad, sudul imediat al Mureșului, peste munte în Valea Crișului. Întreg acest material, deci, mai trăiește în, astăzi în arhive, bogate arhive, pentru că până în această epocă a aurului coclit, exista aici la noi o instituție țărănească, o instituție tradițională, care era Hora Satului. Era o școală a țăranilor locali, de altfel școală generalizată în toată țara, care prin caracteristicul ei rit de pasaj trebuia să treacă tot tineretul țărănesc. Hora Satului își avea etica ei. Eu vă cunosc de la domnul profesor Ioan Teflon. V-am cunoscut prin tot ce a realizat dânsul și am venit aici cu gândul să-i mulțumesc dânsului de acolo, de dincolo de lumi, să-i mulțumesc Doamnei. Au fost lângă noi, lângă echipa Tezaurului Folcloric și de fiecare dată ne-au ajutat să deschidem o fereastră spre lume, arătând bogăția folclorului de aici. Sunt totdeauna acum și pururia și în vecii vecilor. Oh!
și ne miluiește. Doamne, miluiește. Doamne, miluiește. Doamne, miluiește. Doamne, rugăm pentru odihnă sufletelor adormiților robilor lui Dumnezeu Ioan și Iliana, și pentru ca să li se ierte lor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Cerului și iertarea păcatelor lor, de la Hristos împăratul cel fără de moarte și Dumnezeul nostru să cerem. Așa tot trupul care ai călcat moartea și pe diavol ai surpat și ai dorit viața lumii tale. Însuți, Doamne, odihnește și sufletele adormiților robilor tăi, Ioan și Iliana. În loc luminat, în locul verdeat, în loc de odihnă, dând a fugit toată durerea, întristarea și suspinarea. Și orice greșeală săvârșit ei cu cuvântul, cu lucrul sau cu gândul, ca un bun iubitor de oameni, iartele lor. Că nu este om care să fie viu și să nu greșească, numai tu singur ești fără de păcat. Dreptatea ta este dreptate în viață și cuvântul tău adevărul, că tu ești învirea și viața și odihna adormiților robilor tăi, Ioan și Iliana Hristoase, Dumnezeul nostru, și ție mărire înălțăm împreună și cele fără de început al tău, Părinte, și prea Sfântului și Bunului de viață, Făcătorului tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Amin. O Sfinții odinește Hristoase, cea adevărată, cel ce ai zis, acolo unde sunt adunați doi sau trei numele meu, acolo sunt și eu în mijlocul lor. Tu, cel ce vezi meriții pescari, ai arătat plin de înțelepciune și ai făcut prin pogorârea Sfântului Duh, cuvântător de Dumnezeu și învățător al Evangheliei tale. Însuți, prea bunule stăpâne, primește mulțumirea pe care ți-o aducem astăzi.
și trimite harul cel ceresc peste cei ce sunt de față și binecuvintează pe toți. Strălucește lumina ta cea pur feritoare în inimile tuturor ce s-au adunat aici prin voia ta, că tu ai sfințit ceata ucenicilor tăi, insuflându-le Duhul împreună lucrării și împreună sfătuirii, ca și noi, purtând sarcine unii altora, să împlinim legea ta și să împărtășim unii altora dragostea cea frățească, să sporim în știință și în săvârșirea faptelor bune. Dăruiește-ne Duhul înțelepciunii și al înțelegerii, deschide ochii noștri ca să lucrăm după voia ta cea sfântă și de grabă auzi cererile noastre, ca astfel cu o gură și o inimă slăvim și să lăudăm numele Tău cel binecuvântat în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește-ne. Doamne Dumnezeul nostru, cel ce cu puterea Ta l-ai zidit pe om, din care ai întemeiat neamul omenesc și cu înțelepciunea Ta o cârmuiești popoarele, ridicând din rândul lor bărbați înțelepți și pricepuți ca să le lumineze și să le conducă spre a face voia Ta pentru binele lor, auzi-ne pe noi, cei ce ne-am adunat astăzi în jurul acestei case memoriale, ce s-a amenajat într-o pomenire a marelui om Ioan Teflorea, fiul al satului, rânduit de Tine să fie conducător și luminător în zile bune și povățuitor în zile grele. Ne rugăm Ție, scrie numele Lui în cartea aleșilor Tăi și precum de demult ai rânduit să se așeze semne din piatră spre aducerea minte de faptele mari săvârșite de aleșii poporului în numele Tău, așa și acum binevoiește a întări și a binecuvânta această casă memorială spre veșnica pomenire a alesului Tău Ioan Teflorea și a faptelor Lui vrednice de urmat. Iar poporului nostru ajută-i ca sub purtarea Ta de grijă necontenit să propășească pe calea binelui, slăbindu-Te pe Tine, Dumnezeul părinților noștri, acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Asupra celui contrarăluiește și cu blugea ta păzește pe poporul tău. Mântuiește, Doamne, poporul tău și binecuvintează moștenirea ta. Sfinților, părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, amin. Onorată asistență, iubiți credincioși și credincioase, după povețele Sfintei Scripturi și a Mântuitorului nostru Iisus Hristos, atunci când se nasc luminători mari în mijlocul poporului lor, atunci când oamenii fac fapte de cinste și faptele lor sunt demne de urmat, Mântuitorul ne învață ca aceste fapte să nu fie ținute în taină, ci să fie arătate lumii, nu din orgoliu și nu pentru a stârni mândria. Cine spune adeseori că lumina, atunci când se aprinde, nu se pune sub obroc, ci pe vârf de munte, ca să lumineze pe cei din jur. Mai mult decât atât, ne spune în alt rând că faptele noastre cele bune, văzând oamenii faptele noastre cele bune, să dea slava lui Dumnezeu celui din ceruri. Iată de ce faptele oamenilor măreți care
s-au născut în acest popor, cei care s-au constituit ca piedică împotriva uitării, cei care prin munca lor, prin activitatea lor, prin pasiunea lor, au pus o piedică împotriva uitării tradițiilor, a obiceiurilor, a pierderii unui sat și a culturii unui sat, e necesar ca aceste faptele lor în pe vârf de munte ca să ilumineze pe cei din jur. Ca văzând noi faptele lor cele bune, nu numai că dăm slavă lui Dumnezeu, ci să le urmăm și să ne lumineze viața. Mai ales în timpurile în care trăim, dar în special în satul pe care îl locuim, dacă nu știm să ne conservăm trecutul, valorile și tradițiile, peste 50 de ani, când vor fi călători prin acest sat, e mai greu să înțeleagă cum au trăit covăsânțenii fără un Florea. E mai greu să înțeleagă oamenii cum au cântat, cum au jucat, cum s-au veselit covăsânțenii la momentele de bucurie, dacă nu era un Florea, dacă nu era doamna Ileana Florea, care și ea, la fel de mult, a luptat ca aceste tradiții să fie scoase la iveală. Noi nu vom lăsa copiilor noștri bani sau monede de aur sau tezaure. Noi le vom lăsa trecutul, un tezaur care întotdeauna, atunci când vor deschide această cutie a tezaurului, când vor deschide această casă, vor afla cine sunt de fapt. Vor afla de unde au plecat. Vor afla cum au cântat bunicii și străbunicii lor și vor afla cum au trăit și ce civilizații au avut bunicii și străbunicii lor. De aceea, aurul și toate celelalte bunuri sunt pieritoare, sunt efemere. Vin civilizații, au crescut impere, dar au și decăzut. Dar oamenii mari au rămas adânc înscriși în conștiința fiecăruia dintre noi și de-a lungul generațiilor ne aducem aminte, nu ne mai aducem aminte cum au arătat monedele împăraților romani din aur, dar ne aducem aminte cum a fost jocul în doi, cum a fost acea pighede din Ciocuța, cum au fost sau cum i-a chemat pe cei care au cântat aceste melodii străbune pe dealurile noastre. Și această aducere aminte se datorează foarte mult, în mare măsură, celui pe care astăzi îl comemorăm, căruia îi deschidem casa acum și intrăm toți în ea, toți sătenii și cei cunoscuți, așa cum și-ar fi dorit el în timpul vieții. Pentru că din prezentările soției sale, doamna Florea, am recunoscut un om care și-a deschis sufletul tuturor, așa cum astăzi moștenitoarea a deschis casa domnului Florea, așa cum odinioară și-ar fi deschis el sufletul. Pentru că adeseori domnul Petrică și mulți alții care l-ați cunoscut îmi povestea cât de bucuros era când vă primea acolo sus la colnă. Vă invita întotdeauna la el și era bucuros de o vorbă bună. Dacă lumea era mai bună în timpurile în care a trăit el și în timpurile de dinaintea lui pe care le-a învățat el, este datorită faptului că oamenii au știut să comunice între ei. Au mai avut timp să stea la un pahar de vorbă. Au mai avut timp să se viziteze unul pe celălalt. Acum, tot mai mult auzim cuvintele "n-am timp, spune repede". Dar lucrurile cu adevărat importante se pierd în această grabă. Tânjim tot mai mult și ne este dor tot mai mult de oamenii care aveau timp să-ți asculte păsul, să te învețe o vorbă bună și să-ți spună cum au trăit strămoșii noștri. De aceea, acest timp sau acest timp efemer astăzi, doamna care a hotărât să deschidă casa memorială împreună cu domnul Petrică, cu autoritățile și cu dumneavoastră cei care astăzi sunteți aici, ați pus o piedică timpului și ați spus tuturor, stați, așteptați, priviți să vedeți cine sunteți, ca nu cumva să ne pierdem în acest timp efemer și acest val care trece. Și în momentul în care stăm puțin în această curte, parcă ne aducem aminte de acele timpuri binecuvântate în care oamenii comunicau între ei, în care iarna oamenii se adunau în jurul unei vedre de vin, în care femeile se adunau să-și povestească, dar să și făurească cu mâinile lor la șezătoare. Dacă
În ziua de astăzi traversăm o criză, aceasta nu este de natură economică, cum spunea Alexandru Paleologul, ci criza societății din ziua de astăzi este datorită lipsei modelelor. Noi astăzi am venit să privim spre un model, un model de conduită pentru covăsânțeni, dar pentru întreaga elită intelectuală a județului și a țării, aș putea spune. Și în momentul în care modelele se constituie în lumini demne de urmat pentru noi, e firesc să știi pe ce drumuri să alegi în viață, nu să fii o frunză bătută de vânt. În momentul în care ai modele, ai principii de viață. Știi ce să respecti, știi ce să păstrezi și știi ce să predai copiilor tăi. Aceasta ne-a învățat domnul Florea și de aceasta suntem aici astăzi să învățăm pe ce drumuri au umblat strămoșii noștri și pe ce drumuri trebuie să umblăm și noi pentru a ne păstra identitatea națională. Amin. Iată că a doua zi de Rusalii ne-am adunat aici și tu să împlinești un vis al doamnei Florea Eliana, care a dorit foarte mult ca să facă această casă memorială în cinstea soțului său. Una altă asistență, ne bucurăm noi comunitatea, deci covăsânțenii și cei care sunteți din împrejurim și ați ținut să veniți aici ca să sărbătoriți împreună cu noi deschiderea acestei case memoriale. Eu din partea Consiliului Local a Primăriei Covăsânță mă angajez ca să depun tot efortul să aduc în continuare ca această casă să poată fi vizitată, să se mai aducă îmbunătățiri, pentru că noi trebuie să ne mândrim covăsânțenii cu asemenea lucru. Aș vrea să prezint cei mai din partea culturală, deci care au venit aici astăzi la noi. Deci domnul președinte Anunții Scriitorilor din Arad, domnul Vasile Dan, domnul Matiuț Ioan, care a editat și monografia Comunei Covăsânți, domnul Jireghe, poetul colonel în rezervă, care am fost colegi, domnul Ioan Vasile Marcu, care mulțumesc că și-a făcut timp să vină aici la Covăsânți, o apreciere extraordinară care vreau să o aduc oamenilor de la muzeul din Arad, care au lucrat efectiv aici câteva zile sau săptămâni, să pună la punct acest muzeu, domnul Pascu Hurezan, domnul Hălmăgean Gabriel, Pornoiu Florin și Carmen Ciocoiu. De la Centrul Cultural Județean Arad îi reprezintă doamna Colta Rodica, cu care am mai colaborat și la monografie și mulțumim. Vecinii noștri de șiria, Petru meu, domnul fostul primar, domnul Gurban Ioan, domnul Fălcan Ioan și Lasca Ioan. Din Miniș, doamna Niculescu Olimpia. Și cel mai apropiat colaborator, domnul Absalomul Menudea asta, dar care va și vorbi, domnul Pașca Petrică, care a colaborat foarte mult cu domnul Florea. În ultimul rând, aș vrea să-i mulțumesc doamnei Suna Mariana, care a făcut aceasta, a organizat și s-a zbătut pentru acest muzeu și îi doresc în continuare să colaborăm și să putem face lucruri mult mai bine. Vă mulțumesc! Ioan T. Florea s-a născut la 4 aprilie 1920 în Covăsânți, fiind singurul copil rămas în viață după moartea celor două fete ale soților Toma și Marta Florea, Marișca și Roza. Copilăria și-a petrecut-o în casa părinților săi, fiind fermecat de frumusețea împrejurimilor localității natale. Urmează școala primară în sat, avându-i ca dascăl pe Alexandru Terebențiu, Ioan Vârtaciu, la îndemnurile cărora părinții, văzând rezultatele lui bune la învățătură, îl vor da la școala normală de învățători din Arad, pe care o termină în 1942. Va fi numit provizoriu ca învățător în comuna natală, dar în același an, 1942, este luat în armată și va fi trimis la regimentul 11 Călăraș din Arad, apoi va fi selectat și trimis la școala de ofițeri de rezervă cavalerie din Sibiu,
fiind transferat din cauza evenimentelor de pe front la școala de ofițeri de rezervă infanterii Neu, la batalionul de vânători de munte Beiuș. În lunile septembrie-octombrie 1944, cu gradul de elev sergent, ia parte la operațiunile militare contra armatelor inamice cu regimentul Ineu în calitate de transmisionist centralist al diviziei, fiind decorat medalia bărbăție și credință cu spada. A fost eliberat din armată cu gradul de sublocotenent în iunie 1945, va fi primit mai târziu în rezervă pe rând gradele de locotenent, capitan și maior. Se reîntoarce în învățământ la școala primară din Covăsâns și va funcționa și în cadrul ciclului al doilea al gimnaziului unic, iar din 1949 devine director școlar și propunător la catedră de matematică în urma cursurilor de specializare pe care le-a urmat. În perioada de peste 5 ani cât funcționează la Covăsâns, își va dubla profesia de dascăl cu pasiunea muzicală pe care și-o cultivase în perioada studiilor din cadrul școlii normale. Au fost ani de muncă intensă atât de culegerea folclorului muzical din localitate și localitățile din jur, între care un loc de seamă îl purta și Ria, dar și de conservarea acestui prin notarea pe viu a sute de melodii. A fost fermecat de armonia acorzilor, viorilor sau stilul de acompaniament al broncei. În lucrările pe care le va publica mai târziu apar detalii specifice doar acestor tarafuri din Covăsâns, dar și acelor din Cuvin, Sâmbătenii, Radna. În februarie sosește la Covăsâns profesorul Tiberiu Alexandru din București și vede colecția de folclor muzical fiind profund impresionat de hărnicia și dăruirea lui, precum și de priceperea sa de a nota muzical. Îl va duce la București pentru a fi angajat ca asistent definitiv în cadrul unei instituții specializate, care va deveni peste câteva luni cunoscut un institut de folclor. Va activa câțiva ani atât ca director de școală cât și ca angajat al acestui institut, condus atunci de Harry Browner, apoi de Sabin Drăgoi. În anul 1954 se va angaja ca folclorist al Filarmonicii din Arad, în cadrul căruia muncește până la pensionarea sa din 1982. Păstrează legătura cu Institutul de Folclor și se va apropia prin cercetările sale de dezideratele școlii de etnomuzicologie, mai ales că în 1956 se înscrie la Conservatorul de Muzică Ciprian Porumbescu, absolvind secția de etnomuzicologie în anul 1961. În cadrul Instituției Muzicale Arădene Ioan Teflorea valorifică culegerile făcute în tinerețe, dar și pe cele care le face în diferite zone ale Transilvaniei. Cele mai multe culegeri au fost făcute din Podgoria Aradului, Câmpiile Aradului, zona Munților Apuseni, Hunedoara, Sălaj, Bihor. Aceștia vor constitui conținutul studiilor sale pe care le va elabora și, desigur, vor înfrumuseța repertoriul orchestre populare arădene, care va face numeroase înregistrări pentru radioul București, Timișoara, Cluj, multe dintre ele fiind incluse în Fonoteca de Aur a radioului. A făcut sute de înregistrări cu tarafuri existente în zonă a lui Lică Șermoșan din Sâmbăteni sau a lui Ioan Muntean Manole din Covăsâns, care sunt depuse în arhiva Institutului de Folclor din București. A publicat numeroase articole despre folclorul muzical, a ținut conferințe, concerte, lecții cu tematică folclorică, a participat la simpozioane sau sesiuni științifice organizate de prestigioase instituții de cercetare sau ale universităților din Timișoara, Cluj, Iași. A scris 3 cărți în care sunt incluse o parte din cercetările asupra melodiei de joc. În anul 1983 apare volumul Folclor muzical din județul Arad, cu 500 de melodii de joc, culegeri de folclor muzical, iar în 1988 volumul Scrieri etnomuzicologice. Împreună cu orchestra Rapsodii Zarandului din Arad a editat 2 CD-uri și mai multe înregistrări pentru radio și televiziune. Ciria constituie pentru el a doua casă, fiind mereu prezent la toate simpozioanele închinate lui Slavici, organizând de asemenea de multe ori concerte întâlniri personalități din lumea literară și muzicală în casa lui Ioan Slavici și Emil Vonțea. A trăit evenimentele culturale ca un adevărat fiu al satului, simțind o nespus de mare bucurie atunci când personalități ale vieții culturale și muzicale românești în discursul lor apreciau această vată strămoșească Ciria. Plecarea în lumea fără de dor în iarna anului 2001, în 4 decembrie, a fost anunțată prin trista melodia clopotelor surori din cele două localități, căci Ioan Teflorea era deopotrivă atât al covăsânțenilor cât și al șirienilor. Mormântul se află în cimitirul din dealul Covăsânțului,
care stârnea atâta nostalgie gândindu-se în apropiere, găsindu-se în apropiere rămășițele unei străvechi biserici medievale. Aici, alături de mama și surorile sale, s-a așezat ca un definitiv călător în lumea veșniciei. Mulțumim domnului viceprimar și rugăm pe domnul Petrică Pașca și până câteva mă rog dată asistență și dacă aș dori, nu pot să ascund emoțiile care le am și mai ales trăirile sufletești pe care le simțim cu toții și poate că mai mult le simt cei care au avut norocul să fie aproape de Domnul Fiorea. Și eu mă număr printre cei care au fost privilegiat de soartă să lucrez, să fiu alături de domnia sa numai puțin de 3 decenii, din 1971, când m-am angajat la Orchestra Populară a Filarmonicii și până în 2001, când ne-am despărțit și ne-a lăsat. Pot să vă spun, în primul rând, ca om, că trăind alături de dumnealui, mi s-au întărit convingerile educației pe care am primit-o acasă de la tata. Tot ce îmi spunea tata când eram copil, și ne spunea nouă copiilor, să fim drepți, să fim cinstiți, să nu dușmănim pe nimeni, să iertăm. Toate acestea care erau vorbe, le-am văzut în ceea ce era omul Ion Petroare. A fost un om care n-a supărat pe nimeni, deși dumnealui a suportat multe nedreptăți. Însă avea o vorbă, spunea, bă, Petre, dreptatea odată și odată va învinge. Și iată că ceea ce se întâmplă și ceea ce trăim astăzi, consider că este o dreptate care se face în memorie pentru tot ceea ce a făcut și va rămâne deschisă această casă și pentru generațiile care vin și trebuie să știe, să se bucure și să păstreze și să respecte valorile noastre. Pe linie profesională, pot să spun că se datorează totul, pentru că atunci când m-am angajat la Orchestra Populară, știam să cânt, dar cunoștințele despre taina cântecului popular și secretele lui le-am învățat de la domnul Florea. Era un om foarte exigent, foarte meticulos. Știu că era greu să se facă înțeles că aveam colegi la filarmonică, oameni în vârstă care erau buni instrumentiști, dar mai greu înțelegeau unele lucruri. Și în sala de repetiții a adus o tablă ca să poată să explice grafic, pentru că nu ar trimitea o apogiatură sau un mordent în plus față de ceea ce cerea dumneavoastră. E greu să selectez așa câte ceva de cel mai semnificativ. Dar și dumnealui fiind om ca toți oamenii și vă spun prin faptul că era foarte exigent și cu sine, mă amintesc că a avut de suferit unele așa, episoade din viața dumnealui. Mă amintesc că la Moneasa odată, fiind în juriu, s-a primit sarcină de la UTC că un solist anume să ia premiul întâi. Bineînțeles că premiul întâi l-a luat cel care l-a meritat și nu s-a pupat cu cel care i-a fost impus. S-a terminat festivalul și noi venim cu un autobuz. Și îl văd pe domnul Florea în drum, uitându-se cu bagajul, să-l uita în stânga și în dreapta. Oprim, ce se întâmplă, domnul Florea? Măi, Petre, m-a lăsat aici. Din vasta dumnealui culegere, de care viața întreagă a cunosc foarte mult, fiecare piesă are povestea și istorie cu ei. Ne amintesc când am învățat, de exemplu, o piesă, Rarul de Valcău, mi-a povestit ce a pățit atunci când a fost fugărit de o bivoliță. Era cu bagajul, cu geanta și se ducea pe jos, mergea cu trenul până unde avea gară și acolo la picioare. Și trecând printr-un islaz, au auzit la un moment dat așa un zgomot suspect. Și când se uită, o bivoliță o sfârlei odată pe nări și a plecat în urmărirea dumneavoastră.
era iute de picior, pentru că vă spun, toți apusem eu bătut la pas. A ajuns la prima casă când a venit îngrijitorul și a spus: domnule, dați geanta și ochelarii jos, pentru că pe bivolița mea a tratat pe un doctor de chirurgie. Și când vede un domn cu geanta și cu ochelari, nu le are. Domnul Florea ne-a făcut cunoscut și povestuții peste granițele țării, granițele de conferințele ținute la radio de un mare folclorist elbisean, Marcel Serie, care vorbea despre covăsânți și despre melodiile din zona noastră și despre Ioan Petroia. Francezii care au venit și l-au vizitat, chiar știu că l-au vizitat la Polde, și dumneavoastră cum era, s-a spus acei că era primitor și primea cu mare drag pe toată lumea, au venit și ciosu de la vin. Și auzindu-i la votri sante, cum bea un pahar de vin, a băut și el la votri sante. După ce a plecat francezul, după vreo lună a primit o scrisoare și spunea ce impresionat a rămas, că în covăsând spune și țăranul vă să fie la francezul. Începusem să spun profesional și ceea ce am făcut sau ce încerc să fac, îi se datorează, nu mai vorbesc de existența orchestrei Rapsodii Grandului, pentru că toată există datorită materialului care ne-a lăsat și mai ales prin ceea ce am învățat, cum să folosim piesele pe care, materialele care ne-a lăsat. Eu ar fi foarte multe de spus, dar în sufletul meu a fost și va rămâne ca și un al doilea tată, ca un tată spiritual. Și dumnealui și doamna Ileana au fost o femeie extraordinară, să completa unul pe celălalt. Dumnezeu să-i ierte, să-i odihnească și să nu-i uită. Că e o carte de mare valoare, va rămâne în patrimoniul nu numai al locului, ci chiar al întregului neam românesc. A fost un om, așa cum spunea și Petrică Pașca, foarte exigent. Cred că am rescris cartea de vreo 3 ori. N-am putut să mă supăr niciodată pe dânsul, pentru că m-am dat seama că cu fiecare modificare cu care venea, aducea un plus de valoare. Și mă bucur că am reușit să ducem la bun sfârșit, mă bucur că am putut fi alături de un asemenea om. Mă amintesc la lansarea care a avut loc, a venit chiar și maestru Gheorghe Zalfir, care a pus niște cuvinte foarte frumoase și a fost foarte impresionat de tot ce a scris acolo și a lăsat moștenire domnului Ante Florea. Felicit pe toți cei care și-au adus contribuția la acest minunat muzeu. E un lucru extraordinar că într-o localitate mică, cum e Covăsântul, să se întâmple astfel de lucruri când sunt mari personalități ale culturii române, ale neamului românesc, care nu se bucură de nici pe departe de o astfel de atenție a comunității din care a făcut parte. Comunitatea covăsânțeană poate fi mândră de tot ce se întâmplă și s-a întâmplat aici. Vă rog să mă credeți că sunt puține personalități care a Aradului în ultimele 4-5 decenii de valoarea lui Ioan de Florea. Ioan de Florea avea rădăcini intelectuale extraordinare. Terminase școala normală din Arad. Avusese profesori pe care acum nu-i mai avem. Bunoară l-avea la muzicologie pe Caius Lepa, doctor în muzicologie la Viena, dar și alți profesori, precum și colegi eminenți.
aș aminti, de exemplu, pe Mircea Emandi și Dimitrie Emandi, care erau frații poetului Lucian Emandi din Peșca. Dar ceea ce a contribuit decisiv la fundamentarea lui intelectuală și morală, fiindcă vorbim și de un caz moral rar, a fost contactul cu opera și metoda celui mai mare muzicolog al Europei timpului, care a fost Constantin Brăiloiu, care a trăit la Geneva. Metoda lui a fost însușită de Ioane Florea. De asemenea, fusese în contact cu titorul antropologiei studierii satului românesc, Dumitrie Gusti. Având o asemenea puternică structurare intelectuală și morală, el a reușit să supraviețuiască unor vremuri ostile. Sunt doar 4-5 intelectuali de rasă care au reușit până în 1989 să supraviețuiască fără să se vândă, fără să se pervertească intelectual și moral, fără să-și transforme arta în propagandă. Mai era Eduard Găvănescu, mai era Vasile Popeancă, mai era Viorel Gheorghiță, mai era Gheorghe Moțiu, câțiva supraviețuitori. Unul dintre ei, Ioan T. Florea, l-am cunoscut prin intermediul unui om minunat, Petrică Pașca. Petrică Pașca a avut inspirația pentru care îl laud public și acum să sprijine activitatea sa muzicală pe culegerea și pe studiile de folclor ale muzicale ale Ioan T. Florea. Ioan T. Florea a publicat o carte în 1988 pe care am avut plăcerea, spun acum plăcere, fiindcă am pus o mare dificultate, să o lucrăm la editare. Scrieri etnomuzicologice care se află aici în prima cameră, pe dreapta, acum intrați. Vreau să vă spun că munca cu Ioan T. Florea a fost extrem de dificilă. Ioan T. Florea, fiind atât de bine pregătit intelectual și fiind atât de exigent cu sine însuși, ne-a chinuit pur și simplu până a scos din noi ceea ce a vrut el, adică o formulare impecabilă a cărții. Se lupta pentru fiecare virgulă, pentru topica frazei, pentru fiecare nuanță. Calitate rară, care azi nu mai găsești la mari intelectuali. Am să o scurtez, spunându-vă că eu sunt convins că Ioan T. Florea, de acolo de unde e, de deasupra, ne vede în acest moment. Ceea ce ați făcut merită toată lauda. Ceea ce am văzut înăuntru e o colecție bogată, variată și extrem de valoroasă. Dumnezeu știe de unde o aveți. Este impresionant. I-am văzut scrisul caligrafic de învățător vechi. Un scris impecabil. Noi mâzgălim azi, nu mai scriem. Scrisul este și o expresie a personalității noastre, a disciplinei noastre interioare, a frumuseții noastre interioare. Diplomele, cărțile, însemnele care există aici sunt toate dovada unei personalități extraordinare care onorează această localitate și faptul că personalitatea și-o însușește și și-o onorează este un lucru minunat. Fiindcă, și cu asta chiar închei, istoria unei țări este dată de personalitățile ei în măsura în care ele sunt recunoscute și așezate acolo unde le este locul. Adică unde le este locul? Într-un loc al memoriei care nu se stinge. Vă mulțumesc! Mulțumim!